Astăzi e a doua oară de când se întâlnește biserica de Hristos din Telford. Cei care ați venit prima dată, Corbi și cu Ionuț, cu soțiile, ați venit deodată a să ne merit că în biserica are cina Domnului. De când n-ați mai luat cina Domnului care stați departe? Voi, Ionuț. Ei, dar anul trecut a fost acum. Anul trecut în vară. În vară când am fost acasă, în România. Da. Acum, Monica și Corbi, voi nu sunteți încă botezați. Domnul să vă ajute să ajungeți la botez, să înțelegeți cu adevărat ce e asta, să-L urmați pe Domnul Iisus din toată inima. Eu vreau să vă vorbesc un pic despre, înainte de cina Domnului, despre sângele Domnului Iisus. Sergiu, să încep sau închis de tot? Ca să nu... Sau... închide sângele. Cina Domnului Iisus. Sângele Domnului Iisus. Știți voi? Să dau masă. În limba ebraică, în limba Vechiului Testament, știți cum se traduce sânge? Sânge se traduce dam. Îți dau litere, D și M. Dam. Așa e scris în ebraică. Dar ce înseamnă Adam? Adam înseamnă sânge, acolo în sânge este viață. Și litera A, Alef, înseamnă Dumnezeirea. Dumnezeirea a venit și a pus viață în Adam. Asta e Adam. Dam, în limba ebraică, mai înseamnă bani, plată. Când în evreu vreți să spune, mă duc să plătesc, spune dam. Deci, sânge și bani, sau sânge și plată, se traduce prin același cuvânt. Dam. Hristos a plătit cu sângele Lui. Dam, dam. Ați înțeles, da? Plată și sângele au aceeași traducere. Acum, știți, știm toți, păcatul a intrat prin ascultare, știm toți că ne desparte de Dumnezeu, știm că ne dă vinovăție, păcat. Care dintre voi vreodată păcatul v-a făcut să vă simțiți vinovați? Ați avut așa? Eu nu vorbesc de păcățel, nu vorbesc de ceva mai grav, mai dur, care nici soțul nu știe, nici soția. Te-ai gândit, te-ai copt ceva păcătos în creierul tău și te simți vinovat vreo 2 săptămâni. Ați avut? Sau numai eu? Eu de când sunt pastor am avut este. Da? Când tu păcătuiești, când vine păcatul, diavolul are tot dreptul să te condamne. Diavolul e cel mai bun procuror. El știe condamnă exact. El știe exact să condamne. Dar la judecată, înaintea Domnului, el poate să dea detalii despre om. Și diavolul când îl condamnă pe om, diavolul spune adevărul. El nu spune minciuni când îl condamnă pe om. Încă o dată. Când un om păcătuiește, diavolul nu vine să minte că omul păcătuit. Nu, diavolul vine și spune drept, Doamne, e drept. Uite, l-a furat așa la 25, la 20-30 s-a dus și a mâncat pe colț, la 31 diavolul are detalii și el e drept. Procurorul e drept. Dragi părinți, asta e fata mea. Dragi părinți, vă rog, mă caut pe-n buzunar. Mai am 4 copii, frați și surori, și când mă caut feța, vă rămân deodată gol. Da. Știți, peste 100 de ori în Biblie este cuvântul sânge. Sângele lui Hristos.
Pentru orice păcat, în Vechiul Testament trebuia să curgă sânge. Uite atent, pentru orice păcat, e că dacă tu păcătuiești odată, tu ai mințit odată, asta e păcat. Nu întreb, care dintre voi a spus o minciună în ultimele 3 luni? Nu întreb asta. Când tu ai mințit odată, pentru asta trebuie să curgă tot sângele tău și tu să mori. Când tu ai făcut un păcat odată, eu știu, ai furat, tu trebuie să mori odată. De tot. În mormânt și în gropat. Dar dacă ai păcătuit de 2 ori, trebuie să mori de 2 ori. Dar dacă ai păcătuit de 100 de ori, trebuie să mori de 100 de ori. Și dacă și-ai muri pentru păcatul tău, unul, ajungi înaintea lui Dumnezeu, și Dumnezeu care e judecător drept, spune, dar până ai... nu-i destul jertva ta. Tu ai murit odată pentru un păcat, dar cum facem cu celelalte 3800 de păcate? Uite aici, trebuie un alt fel de sânge. Trebuie o jertfă care nu-i omenească. Trebuie un sânge divin. Trebuie ceva care, cum spune Pavel, nu țapi, nu sângele taurilor și a țapilor. Trebuie un alt sânge. Acum, pentru orice păcat, sânge trebuia mult, scurgă tot sângele din animal. Marele preot, dacă citim în Vechiul Testament, Marele preot, la cortul întâlnirii, intra de 7 ori pe an cu sânge. De 7 ori pe an intra în cortul întâlnirii cu sânge de țapilor și cum era chivotul legământului, el atingea vârful de la chivot cu sânge și stropea chivotul. De 7 ori făcea asta pe an. Voi știți că 7 spune ceva în Biblie. Marele preot trebuia să facă asta de 7 ori pe an. El arăta spre Iisus. Acum, dar cum așa Domnul Iisus a trebuit să vină din cer ca să aducă sângele Lui pentru păcatele noastre? Dar, păi El e Dumnezeu, păi cum a putut chiar așa să facă? Și mulți creștini și până azi, chiar creștini, nu le vine să creadă, pentru că ei zic, n-ar fi sens să fie venit Iisus din cer, să-și dea sângele pentru mine azi. Parcă n-ar avea sens. Dumnezeu ce nu poate să facă altfel, de ce trebuie să vină El? Împăratul Spaniei i-a spus la un creștin, zice, pentru mine nu e logic ca un împărat să-și dea viața pentru fiul lui. El trimite pe cineva. El nu-și dă viața pentru fiul. El pe cineva trimite. Că e împărat. Și spune, explică-mi cum asta. Că dacă nu mi explici, îți dau o săptămână, îți stai capul. Creștinul nostru o plâns înaintea Domnului și a zis, Doamne, dă-mi înțelepciune cum se explică împăratul. Împăratul Spaniei ieșea în fiecare zi de marți și cu vaporul mergea pe râu, mergea pe un râu. Și creștinul nostru, în rugăciune și în post cu alți frați, i-a venit o idee. Împăratul avea un copilaj de 8 ani, un băiețel. Și ăștia au luat și au făcut un băiețel fix ca băiețelul lui, din ceară, l-au îmbrăcat cu haine ca băiețelul împărat. Și că cum stătea împăratul cu soldații, cu toți pe vapor, ăștia cu o altă barcă veneau de la 100 de metri. Și împăratul se uită de pe corabia lui, vede pe băiețelul lui, numai nu știa că e din ceară. Vede cum ăștia îl aruncă în apă. Împăratul nu s-a uitat ce cât soldați are. O sărit deodată după copilul lui. Știți? Dumnezeu are multe creații. Are arhangheli, are cheruvimi, are serafimi, are vaci, are oi.
dar are pe copiii lui, are pe om. Pe că când e vorba de om, că omul căzut în păcat, el o sărit din cer deodată. Când omul gata moare în păcat, care e fiul și copiii lui, omul, el o sărit deodată din cer. O sărit cum? Îmbrăcat într-un trup omenesc, care îl chema Iisus Hristos. De atâta, pentru mine cine a murit? Un simplu gardian de lui Dumnezeu? Un arhanghel? Sau un serafim? Sau un cherub? Nu. Pentru mine a murit împăratul împăraților, regea regilor. El când m-a văzut din corabia lui că eu cad, a sărit pe pământ în apa asta și a venit și m-a salvat. Da, e foarte important. Haideți să ne uităm împreună la textul din Biblie. Haideți să deschidem la Evrei 10, versetul 21 și 22. Evrei 10, 21 și 22. Și fiindcă avem un mare preot pus peste casa lui Dumnezeu, să ne apropiem cu o inimă curată și cu credință deplină, cu inimile stropite și curățate de un cuget rău și cu trupul spălat cu apă curată. Versetul 22. Să ne apropiem cu o inimă curată și cu credință deplină, cu inimile stropite și curățate de un cuget rău și cu trupul spălat cu apă curată. Cu inimile stropite de ce? Cu inimile, e vorba de marele preot care intra cu sânge în casa lui Dumnezeu. Intra cu sânge în casa lui Dumnezeu. Știți, da, Hristos ne stropește inimile noastre cu sânge, sângele Lui, jertfa Lui și cu apă. Apa e cuvântul Lui. Înțelegeți? Este simbolic. Nu poți speli o inimă cu apă. Cu sânge, cu jertfa Lui și cu apă, cu cuvântul Lui. Știți care e cea mai mare problemă? Și în asta noi îmi vine să spun că câteodată parcă suntem nebuni. Domnul să ne ierte. Noi uneori parcă credem că păcatul ar fi mai mare decât jertfa lui Iisus. A fost jertfa lui Iisus cu 2000 de ani în urmă. Da, au murit pentru păcatele mele, dar uite, eu greșit întreg, am 2 luni de zile, uite, păcatul ăsta mă apasă. Asta-i tare greșit. Da, ai păcătuit, am înțeles. Ai păcătuit, te apasă, te împinge, dar e greșit. Tu scuipi în jertfa lui Iisus dacă tu crezi că păcatul are mai mare putere ca sângele Lui. E că asta e greșit. Încă o dată. Știți de ce unii oameni, unii creștini se sinucid? Sunt creștini care beau pastile și au murit. Sunt care îți duc și se spânzură, sunt care îți duc. Pentru că ei cred că păcatul are mai mare putere ca sângele lui Iisus. Îți închipui ce prostii poți să creadă un om. Păi ești fix ca unul din lume. Dacă tu crezi că păcatul e mai mare ca sângele Domnului Iisus, e mai puternic, sângele Domnului Iisus vorbește mai puternic ca păcatul. Cine crede asta, când îl atacă păcatul, nu are importanță ce fel de păcat. Cine crede asta, plânge o zi, o săptămână, 2 săptămâni, după asta se ridică și gata, pentru că el crede că sângele Domnului Iisus îl poate ridica. Și anume, dacă crezi, te ridică. Dacă nu crezi, nu. Pentru că cei ce cred în el sunt plăcuți. Cei ce nu. Dacă, de exemplu, e ca stăcina Domnului aici și omul nu crede. Pentru el asta e o sticlă de suc de 2 pounds 80 de la Tesco. Pentru el asta e nimic. Dar pentru cei ce cred
în jertfa Domnului Iisus. Să ating vicina Domnului. E altă istorie. E altă istorie. Doi oameni diferiți. Cineva odată în adunare a zis, și ce? Eu sunt din lume, nu sunt botezat, n-am luat cină. Și poți să mă duc să-mi cumpăr suc, o zis, la Sainsbury's? Eu am zis, poți să-ți iei 2 lăzi. Dar aia nu-i cină, dacă tu nu crezi. Tu nu crezi. De atâta Pavel zice, nu le dați la ăștia care nu cred. Nu oricare și nu oricine. Atent, pentru că e vorba de sângele Domnului Iisus. Așa că, haideți, dăm înapoi o pagină la Evrei 9:14. Evrei 9:14. Da, versetul 13. Căci dacă sângele taurilor și al țapilor și cenușa unei vaci stropită peste cei întenații sfințește și le aduce curățarea trupului, cu cât mai mult sângele lui Hristos, care prin Duhul cel veșnic s-a adus pe sine însuși, jertfă fără plată, vă va curăța cugetul vostru de faptele moarte, ca să slujiți Dumnezeului cel viu. Sângele lui Hristos va curăța faptele voastre moarte. Tu înțelegi asta? Nu cina, nu neapărat tu dacă iei cina și o mănânci și bei, gata, te-ai curățat, până azi ai fost zgârcit, ți-ai luat cina și de azi nu mai ești zgârcit. Nu! Nu! Dar ceea ce a făcut Iisus cândva la cruce și tu crezi, aia curăță. Și pentru că tu crezi, poți să te apropii de cină. Că dacă nu crezi, degeaba te apropii. Sângele Domnului Iisus a curățat. Curățarea sfințește și le aduce curățarea trupului. Interesant lucrul ăsta. Vreau să vă întreb, că noi de când ne-am pocăit, au fost curățite doar sufletele noastre sau și trupurile noastre? Dacă tu nu erai credincios, câți tatuaje aveți să ai azi? Dacă nu erai credincios, a câtele divorțe era să fie azi? Dacă nu erai credincios, cine știe ce aveai pe trupul tău? Dar și trupul ți l-a curățat. Poate vei nasul îndoiet de la un pumn, că ai vorbit o vorbă proastă. Dar uite că l-ai drept. Pentru că ai crezut în Iisus și te-ai îndreptat. Și trupurile ți le-au salvat. Aici, temporar, pe pământ. Important lucrul ăsta. Sângele Domnului Iisus va curăța cugetul vostru de faptele voastre moarte. Interesant lucrul ăsta. Asta e în versetul 14. Știți, cineva a spus, un frate a spus niște cuvinte foarte importante. Cine e ușa care duce în cer? Știți, știm, da, toți? Iisus spune, eu sunt ușa. Eu sunt ușa. Dacă vrei să ajungi în cer, este o ușă. Pe ușa asta o cheamă Iisus. Dar un frate a spus. Și a spus, parcă nu, deloc greșit. Deci, fraților, Iisus e ușa, dar sângele Lui e cheia. Numai prin sângele Lui Iisus poți intra pe ușă. Pentru că dacă tu spui, bun, cred și eu în Iisus, cred și eu în Iisus, hai, lasă, muriți pentru mine, da, să cred și eu. Da, stai. Tu nu ești adânc, tu nu înțelegi jertfa Lui, tu nu ai pus mâna pe cheie. Da? Știți, e foarte important, haideți să citim împreună la Efeseni 2:13. Efeseni 2:13. Foarte important. Luăm cina și după aia copiii merg în sala de sus. 2:13.
Dar acum în Hristos Iisus, voi, care odinioară erați depărtați, ați fost apropiați prin sângele lui Iisus Hristos. Pe că, fraților, tot ce ne apropie pe noi de Biserica Domnului, nu sunt nici măcar predicile. Tot ce te apropie de Biserica Domnului, unii cred că îi apropie cântările, că acolo au cor și au 18 instrumente, ea că aia ne apropie. Nu e adevărat. Nimic nu te apropie decât sângele Domnului Iisus. Dacă sângele Domnului Iisus nu te apropie de biserică, nimic nu te mai apropie. Vă spun de ce? Pentru că ăștia care se orientează să se apropie de biserică, pentru că acolo este cor, când pleacă corul, pleacă și ei. Care se apropie de o biserică, că zic, acolo sunt instrumente multe. Când ard instrumentele, au plecat și ei, au ars și ei. Când cineva pleacă la o biserică, că acolo predică Iosif Țon, sau eu știu, cu tare frate, care e cunoscut pe YouTube, când fratele pleacă, ei nu mai vin. E greșit să te apropii de biserică, lucruri greșite. De biserică trebuie să te apropii numai jertfa Domnului Iisus. El a murit pentru biserica lui și dacă sângele Domnului Iisus, jertfa lui, nu te apropii de biserică, restul jucării. Corul jucării. Chiar și echipa din față care poate să cânte pe multe instrumente. Jucării. Unii vin că le place sunetul. 6 boxe stau în biserică și se aude un sunet frumos. Dar dacă au ars boxele, lor nu le mai este interesant. Unicul lucru care trebuie să cercetezi puțin, ce mă atrage pe mine la Biserica Domnului? Frații noștri în anii 1950-60, timpul comunismului, pentru cină mergeau 60 km cu căruța. 20 km pe jos. Pentru cină, pentru că ei înțelegeau, asta e un lucru foarte important. Asta nu e ceva care... Și este invers, unii merg la care bise mergem. Și femeia zice, hai în partea aia că este cor. Și soțul zice, nu, hai în aia la altă, că acolo sunt viori. Mai, dar pentru asta sunt restaurante. Te duci, sunt cu viori. Biserica nu e asta. Biserica, acolo sângele Domnului Iisus, dacă tu nu înțelegi că o curs sânge ca biserica sfia lui Iisus, tu n-ai înțeles nimic. E foarte important de înțeles asta. Știți, o întrebare. Creștinii cad în depresie și descurajare. Care e secretul? De ce ei cad? N-au încredere în sângele Domnului Iisus. N-au încredere că sângele poate ierta, curăța, spăla. N-au. Lor li s-a zis, tu nu mai ai de muncă. Dacă el nu crede că Domnul poate ajuta. Chiria se mărește. Vine și bilul pe gaz. Știți când vin tăteodată? Cu 180 mai mult. Mai vine și o amendă la ăștia care au cu mașini. Stați împreună și mai vine și soția. Spunea? Ce spui? Și el stă și se uită într-un punct. Nu știi când sare la punctul ăla. Și dacă dai voie, mai vine și Satan și te condamnă de toate astea. Și te condamnă de toate și creștinul intră în depresie. Ascultă, numai sângele Domnului Iisus, creștinul, dacă ridică ochii la cer, Doamne Iisus, ai murit pentru mine. Iartă-mă că mi-am pus ca creierul și cuget la atâtea amenzile astea, cuget la atâtea prostiile astea de prin prejur, iartă-mă. La este au venit la mine, au venit, au plecat. Iartă-mă, eu trebuie să mă focusez. Dacă mâine mor, eu să închid ochii, copiii îmi duc trupul la mormânt, eu mă duc la tine, eu am fost sub jertfa ta sau nu. Asta e important. Asta contează. Da? Un om care acceptă condamnările diavolului, el nu se încrede în jertfa lui Iisus. Dar nu mai stă de partea celui ce condamnă. Ieși de sub acel care condamnă.
Știți ce face diavolul astăzi în cer? În fiecare zi. Știți după Scriptură? Ce face Satan în cer în fiecare zi? Îi condamnă pe frați. Credincioși îi condamnă zi de zi. E ca Monica s-o trezit dimineața și deja diavolul condamnă în ceruri. Doamne, e ca Monica, uite, o vrut să duc la biserică, dar totuși o zis poate duminica viitoare. Ca azi e pre dimineață. Nu, eu zic așa din cap, nu mai iei de proroc, da? Sau, uite, Natalia, vezi? Doamne, vine diavolul cu condamnare, că vezi? De atâta, diavolul în fiecare zi ne condamnă. Noi în fiecare zi avem nevoie să fim acoperiți, spălați în sângele Domnului Iisus, jertfa Domnului Iisus. Din urechile tale trebuie să iasă sângele Domnului Iisus. Să ai urechi spălate în sângele lui Iisus. Să auzi cu ele ce îi place lui Iisus. Din ochi trebuie să iasă sângele Domnului Iisus. Să ai ochi spălați în sângele lui Iisus. Din gura ta trebuie să fie spălată cu sângele lui Iisus. Trebuie să înțelegi, eu poate am zis ceva, poate parcă prea de tot, dar trebuie să înțelegi, trebuie să fii... Hai așa, când pe Ioan când i-a întrebat pe îngeri, în ceruri, în Apocalipsă, cine sunt ăștia? Ăștia sunt cei... Știți când Ioan a văzut gloata cea mare? Cine sunt ăștia? Ăștia sunt cei care și-au spălat hainele în sângele meu. Ei totdeauna își spălau. Ei nu vineau numai la cină și se spălau atunci, odată. Ei totdeauna cugetau la cina Domnului, la jertfa Lui. Amin? Haideți să ne ridicăm înaintea Domnului. Vom sta la cină. Acum, așa cum spune Pavel, Corpe și Monica, spune Pavel, cina trebuie luată în chip vrednic. Voi încă nu sunteți botezați. Noi vrem voi să luați cină. Dar voi tot puteți să veniți înaintea Domnului, să vă rugați, să-i mulțumiți pentru jertfa Lui. Dar eu sfătui ca păstor, nu te atingi de ea până tu nu te botezi, pentru că omul care nu se botează încă, el cumva arată că eu nu știu dacă jertfa Lui cu adevărat are putere sau... Și atunci îți primești că tu iei în chip nevrednic. Dar eu n-aș vrea tu, cum spune Pavel, unii nu țin dorm. Adică e cina în chip nevrednic și faci să moară. Cina nu-i glumă, știi? Cina te apropie, asta e jertfa Domnului Iisus, nu-i glumă, știi? Așa că ne rugăm și cei care sunteți botezați și vă cercetați pe voi și veniți înaintea Domnului și mulțumiți, vom sta la cină.